Gata. Ia! Ia! Ai mișto pulă. Mai dau o dată. Dar te arăt mai încoace sau mai încolo. Băi, Dani, băi! Socola, coai, socola. Asta mergi pe YouTube băgat. Băi, Dani! Dani! Hai, socola, hai. Jocurile sportive de iarnă. Asta e jocul. Nu aruncă dragători. Băi, Dani, băi! Ia uite-l coai, dacă nu-i demens un bap. I-a înghețat măliga. Trăiți bine. Trăiți 1500 de ani în poză. Alea. M-aș arunca și eu odată. Sunt mort tu, că n-ai spus. Uite, dement. Dement de la Negrilești. Gândac serele. Uite, pula. Mișto e, mă.